În spatele meu este o Toyota Mirai, o mașină pe hidrogen. Aici, în spatele meu, este o stație de alimentare cu hidrogen. Nu avem voie să filmăm lângă stație, exact ca la o benzinărie normală, nu ai voie să faci poze, țigări și alte lucruri care ar putea pune în pericol siguranța mea și a altora. Oricum, e un domn de la întreținere aici cu care am vorbit și mi-a spus că pot să filmez, dar să filmez un pic mai departe, că există acest risc. Îl salut și pe Alex Bogdan. Alex Bogdan este un domn care lucrează în Belgia, care a trecut pe aici, mare cunoscut. Îl salut, am avut o discuție foarte interesantă. Dar ce să mai, hai să începem clipul. Mașină pe hidrogen, ce mai ireal ce mi se întâmplă. Și nimic din toate astea n-ar fi posibile dacă voi nu v-ați uitat la mine, dacă nu v-ați abona la canal. Vă mulțumesc! Mașini cu Luci Popa începe! Nu toată lumea poate sau nu toată lumea vrea să-și cumpere o mașină nouă. Dar dacă vrei să-ți cumperi o mașină second hand, măcar să nu-ți iei țeapă. Multe mașini de pe piață sunt cu kilometri dați înapoi, sunt lovite, sunt de America, sunt inundate, au fost taxi sau pur și simplu s-au ascultat manele în ele. Dacă nu ai unde să verifici mașina, încearcă raportul car vertical. El îți poate da date despre istoricul mașinii. Recent, cei de la Car Vertical și-au actualizat baza de date și majoritatea creatorilor de conținut din domeniul auto lucrează cu Car Vertical. Nu uitați că aveți 20% reducere în linkul din descriere. Baftă și hai să ne întoarcem la clipul nostru. Bun, cum o să facem? O să vă arăt mașina, după aia o să vorbim despre tehnologia asta pe hidrogen, costuri, tehnologie și așa mai departe. Apoi vedem interiorul, după aia mergem să o conducem și ne luăm la revedere. Toyota Mirai. Mirai în japoneză înseamnă viitor, pentru că Toyota mizează că ăsta este, hai să zicem, o parte din viitor. Din declarațiile celor de la Toyota, ei au spus că mașinile pe baterii, mașinile electrice pe baterii sunt pentru distanțe scurte, pentru distanțe ceva mai lungi, fără grijă, avem hibridele și pentru cruising fără emisii pe distanțe lungi avem Toyota Mirai pe hidrogen. Un detaliu interesant este următorul. O Toyota pe benzină sau o Toyota diesel nu are emblema cu albastru. Asta se vede că are emblema cu albastru. Hibridele și plug-in hibridele au emblema cu albastru. Electricele au emblema tradițională de benzină și de diesel, ceea ce înseamnă că Toyota nu crede că electricele vor fi neapărat viitorul, iar Miraiul, care este pe hidrogen și care arată absolut demențial, se vede, nu? E bine, este o parte a viitorului. O să vorbim și despre cât de eficientă este această tehnologie, cât costă să încarci și așa mai departe. Doar două mașini pe hidrogen poți cumpăra la ora actuală în Europa și cred că și în lume, că Honda Clarity nu mai este. Toyota Mirai, Hyundai Nexo. Mașina este construită pe platforma TNGA L, pe care sunt construite 4 mașini și credeți-mă, dacă nu aș fi avut Lexusul LS la test acum o săptămână, două, nu aș fi înțeles foarte bine mașina asta. Dar acum o înțeleg mult mai bine pentru că am avut LS-ul și mașina în parte cu Lexus LS și cu Toyota Crown și cu Lexus LC, cu care am mers mai de mult, acum câțiva ani, în parte platforma. E o platformă cu motor față, tracțiune spate, motor longitudinal. Dar despre asta o să vorbim un pic mai târziu. În 2014, Toyota Mirai, prima generație, care era construită pe o platformă de Prius, a devenit prima mașină pe hidrogen, prima mașină pe pile electrochimice de serie pe care puteai să-ți o cumperi. De atunci și până acum s-au vândut cam 25.000 de bucăți, hai să nu exagerăm, 22-23.000 de bucăți, hai 23.000 rotunjim. Deci 23.000 de exemplare de mașini pe hidrogen sunt. Și am văzut una în Germania, am văzut una din generația trecută. N-am avut timp, că o filmam și pe aia dacă aveam timp. Mașina are un preț în echiparea asta de top undeva la 70.000 de euro. Și când te gândești că este construită pe o platformă de mașină care rivalizează cu S-Class, asta e un pic mai mică, asta e un fel de seria 5, dar oricum este peste Camry și este peste Avalon ca dimensiuni. Seamănă un pic cu Toyota Crown așa, ca și dimensiuni. Și când te gândești că are o tehnologie care este nouă, inovatoare, cum vreți să-i spuneți, experimentală, prețul de 70.000 de euro nu pare să fie atât de măricel. Și vreți să știți cine are mașină de asta? James May, de la Top Gear. El este unul din proprietarii acestor mașini. Pe parcursul acestei prezentări o să las motorul pornit din mai multe motive. Unul, ca să auzim sunetele de pilă electrochimică, o să mai pun eu microfoanele,
și 2, pentru că singura emisie a acestei mașini este apa. Și o să vedem cum mașina aruncă apa, pentru că are un mic bidonaj rezervor, cum vreți să-i spuneți, și efectiv scuipă apa atunci când oprești motorul și motorul trebuie să fie pornit puțin ca să poți să încarci bidonașul cu apă, să vedem cum o scuipă. Sau apeși un buton pe care scrie H2O, H2O, apeși pe el și mașina varsă toată apa pe care o are adunată. Facem clipul ăsta cum am face un clip normal, adică efectiv o prezentare de mașină. Avem farurile, LED-uri adaptive, fază lungă, lumină de zi cu LED, semnalizare cu LED. Și din câte am înțeles, astea ar fi cele mai lungi faruri puse pe orice Toyota de serie. Sau cel puțin au fost atunci când a apărut mașina asta, nu știu dacă a mai apărut între timp. Iată și semnalizările cu LED și avem stopurile cu LED. Putea să fie o bandă LED, dar a fost despărțită de către emblema Toyota. Semnalizările sunt tot cu LED și nu semnalizează și porțiunea care face parte din capacul portbagajului ca să nu se dezactiveze atunci când deschizi portbagajul. Și evident avem lumina de ceață acolo jos, fiind o mașină de Europa. Ce e interesant la lumina asta de ceață, și eu vreau să vin să vă arăt, este că la americani nu e obligatoriu să ai lumină de ceață. Și lumina asta e prinsă cu niște șurubele din astea, vedeți? Dar în rest, da, arată demențial mașina. Mai ales așa cu forma asta de fastback, deși mașina este o berlină, un sedan în 3 volume. Culoarea pe care o vedem aici este Force Blue, este special gândită pentru Mirai, are 3 straturi și e gândită să ofere atât o nuanță bogată de albastru, după cum se vede, dar și umbre în anumite locuri, așa cum se observă aici, în funcție de cum vezi mașina, din ce unghiuri și așa mai departe. Și are o grosime de 0,20 mm, mai groasă decât ceea ce găsim pe majoritatea modelelor actuale, pentru că e un pic mai groasă, având 3 straturi. Acesta este unul dintre cele mai interesante unghiuri ale mașinii, pentru că chiar arată bine, e cumva un design curat, se vede grila asta care e asemănătoare cu cea de la Camry, dar nu prea, emblema este băgată acolo destul de bine în caroserie, da, e frumoasă. Pentru reacția chimică necesară producerii curentului electric ai nevoie și de aer din natură. Aerul este murdar, așa că cei de la Toyota au montat un filtru foarte puternic ce filtrează cam 90% dintre particulele care au o dimensiune între 0 și 2,5 microni. Ceea ce înseamnă că mașina curăță aerul pe măsură ce merge și apa pe care o emite, pe care o degajă, este 100% potabilă. Deci filtrul ăsta e foarte, foarte puternic și este o invenție Toyota. Coeficientul aerodinamic al mașinii este unul bun, 0,29, dar nu este groundbreaking, nu este ceva nemai întâlnit în industria auto. Și pentru că este o mașină mare, suprafața frontală contează foarte mult la toată aerodinamica mașinii. Fiind o mașină de dimensiuni mari, este și motivul pentru care fața este ușor bombată, ca să ajute la aerodinamică. De fapt, toate detaliile mașinii sunt făcute în numele aerodinamicii. Aproape. Fiind construită pe platforma antemenționată, botul mașinii este foarte mic raportat la unde se termină roata. Dacă este să ne uităm la alte mașini, observăm că roata este montată destul de în față și asta ajută la aparența asta de mașină dinamică, zveltă, cum vreți să-i spuneți. Are ampatamentul destul de mare, 3 metri. E mai scurt decât la Lexus LS, dar nu e cu atât de mult încât să fie vreo diferență astronomică. Ceea ce înseamnă că Mirai a primit aceeași suspensie multilink față-spate, exact ca la Lexus LS. Nu avem amortizoare pe perne de aer, avem unele clasice, nu s-a mers într-atât de departe, dar pentru o mașină care cântărește aproape 2 tone, avem discuri ventilate față-spate, pentru că deși avem recuperarea energiei la frânare, atunci când bateria este încărcată, și da, avem și baterie, dar despre asta o să vorbim la partea de motor, când bateria este încărcată, regenerarea dispare cu totul exact ca la o mașină electrică și atunci la o mașină de 2 tone ai nevoie de frânare eficientă. Există 2 tipuri de jante pe Mirai, 19 sau 20 de inci. Noi avem jantele pe 20, 245, 45, 20 Falken Azenis FR510, care nu sunt niște anvelope pentru rezistență redusă la înaintare, nu, sunt niște anvelope destul de performante.
Evident avem carenaș pe aici și ascultați cum se aude sistemul de pile electrochimice. Care este sunetul? Că pe mine asta mă fascinează cel mai tare, că n-am văzut în niciun review pe nicăieri să auzi și sunetul de pilă electrochimică când lumea filma. Arată demențial, jantele astea turbină și, evident, aici scrie Fuel Cell peste tot. Dar avem emblema de Toyota Hybrid Synergy Drive, da, albastră, care atestă că mașina este într-adevăr una eco-friendly. Toyota ne-a obișnuit cu aceste artificii de design menite să direcționeze aerul mai bine și să reducă turbulențele și observăm că oglinda e pusă pe ușă și destul de în spate, observăm, dar nu este pusă la îmbinarea dintre montant și ușă. Vizibilitatea e bună, cât am mers eu cu mașina, n-am avut nicio problemă cu vizibilitatea, însă, ceva interesant, aici se află modulul de cameră, da? Camera pentru 360, lumina de curtoazie și s-a montat acest căpăcel destul de butucănos așa, vedeți? Parcă e ca de falca la oglindă. Dar sunt sigur că pe lângă rol de carcasă are și rol aerodinamic acest lucru. Aceasta este cheia de Toyota Mirai. O cheie de Toyota normală pe care scrie Mirai, încuiere, descuiere și portbagaj și nu avem butonul de panică pentru state sau pentru Canada. Mă și mirai când o văzui, atât de simplă, dar frumos. Evident avem keyless entry, da, mâner normal de Toyota, keyless doar la șofer. Deschidem ușa, da, avem material moale și aici tare, încape sticla mea de apă de 1 litru, un buzunărel aici, butoane exact de Toyota, nu e nimic diferit și evident scaunele cu memorie. Astea sunt, o să vorbim despre ele la momentul respectiv. Avem impuls la toate cele 4 geamuri. Geamurile nu sunt duble, deși la LS erau, și avem protecție, evident. Da, și niște chedere destul de groase jos aici, cu toate că, nefiind un SUV, ușile nu acoperă pragurile cu totul. Și da, știu că văzurăți pragul ăsta montat aici cu șurubul. Da, aia se montează ușor, se scoate ușor, whatever. Hai să vedem ce presiune zic inginerii, că trebuie să pui 2.3 pentru aceste jante. Și un detaliu foarte, foarte interesant. La fiecare mașină aveți sediul în Europa, dacă există un importator central sau un sediu central, mai ales pentru mașinile asiatice. Și scrie Toyota Motor Corporation și aici e Bourget-Lan 60 1140 Bruxelles, Belgium. Asta este fix adresa de unde am luat eu mașina. Prima dată în viața mea ajung și eu la sediul am mai fost la Wolfsburg, la Volkswagen, de ce să mint. E prima dată când iau o mașină exact de la mama ei din sediu. Chit că mașina asta e făcută în Japonia, evident. Doar unde altundeva. Spatele mașinii, foarte mișto, a fost gândit pentru eficiența aerodinamică și pentru frumusețe. Cu toate că mașina este tot berlină în 3 volume, deși ar fi putut să o facă sau n-ar fi putut să o facă, și o să vedem de ce hatchback. O să vedem la partea de tehnologie de ce n-au putut să o facă hatchback. Acum m-am prins și eu. Geamul spate, dacă vrei să coboare de tot, trebuie să tai această porțiune. Și au făcut 1, 2, 3 geamuri în spate. O să vedem la proba de condus cum stăm la partea de vizibilitate aici. Deschidem geamul și observăm material moale aici tare și nu avem buzunare. Avem doar aici un spațiu mic de depozitare unde este mânerul. Da, avem sistem de sonorizare JBL, se aude foarte bine. Recomandă dacă vă luați Toyota Mirai, dacă sunteți unul din puținii norocoși. Și spre surprinderea mea, deși avem impuls, nu avem, uite că avem protecție la geamuri. Ce chestie. Înainte n-a mers. Deci avem și protecție la geamuri. Probabil e senzorul cumva. Pragul e prins la fel în spate și locul îl prinzi este manual, nu trebuie să scoți cheia fizică a mașinii. Și hai să vedem cum se aude ușa la o mașină de 70.000. Se aude. Cred că am stat destul cu mașina pornită. Am pierdut cam 3 km de autonomie într-o oră, stând cu motorul pornit. Acum eu intru în mașină și o opresc să vedem cum curge apa din ea. Ce tare! Astea sunt emisiile lui Toyota CHR, lui Toyota Mirai, scuze. Ce n-am zis despre jante este că ele cresc consumul. Deci 0,79 kg per 100 de kilometri
cu jantele pe 19 și cu 20 0,89. E o diferență de consum destul de mare doar având în vedere jantele. E o diferență mai mare decât la mașinile termice. Bun, hai să continuăm cu spatele. Am văzut deja aproape banda LED care unește stopurile. Aici, la R, partea asta, ar trebui să trimită către designul mașinii noi. Deci râul ăsta așa mai ascuțit ăsta și ar trebui să fie undeva forma mașinii. Sau cel puțin așa vrea Toyota să înțelegem. Fuel cell aici, niște guri de evacuare destul de false și aici o bară din plastic, destul de mult plastic în zona asta, dar presupun că așa au vrut ei să o facă. Nu mai avem ce să mai arătăm prea mult în spate. Mai avem încercarea asta de eleron, care mai mult ca sigur are rol estetic și nu aerodinamic, să pară spatele mașinii un pic mai agresiv așa. Și îmi place cum pleacă din aripă eleronul. E gândit. Și un detaliu foarte interesant. Al treilea stop de frână nu l-au pus înăuntru, l-au pus în exterior. Ceea ce vezi mai rar la berline. Al treilea stop de frână montat aici, dar și asta, vă garantez, și eleronul ăsta mic, unde este montat al treilea stop de frână, are rol aerodinamic. Hai să vă mai arăt un lucru. Mașina are două camere în spate, exact ca LS-ul. Sunt aceleași camere de pe LS, pentru că și mașina are camere 360 de grade și are aceeași oglindă interioară cu ecran. Hai că am făcut o mică greșeală când am spus eu că eleronul nu are rol aerodinamic, mă refeream că nu are rol de apăsare aerodinamică, că rol aerodinamic are, da, astfel încât să canalizeze aerul cât mai bine de pe lângă mașină. Ei bine, podeaua mașinii, nu știu cât de bine se vede, este una plată, da? O parte din aer se duce pe sub mașină, se creează presiune ridicată ca mașina să fie cât mai eficientă din acest punct de vedere și o parte se duce la un cooler de ulei, se duce în sus la un oil cooler. Diametrul de bracaj e același ca la LS, 11,6 metri. Bușonul rezervorului se deschide de aici. Și cam așa arată un rezervor sau, mă rog, intrarea. Așa se alimentează cu hidrogen. Scot chestia asta și spune aici: Ensure nozzle is locked into receptacle before fueling, da? Trebuie să fie totul locked ca să poți începe alimentarea. Dacă nu este lock și nu e sigilat, totul nu pornește alimentarea. Close fuel door, whatever. Ei bine, mai avem aici niște informații. Fuel type CHG, compressed hydrogen gas, da? Pentru că există și hidrogen lichid. Avem o presiune de 700 de bari și scrie aici: do not refuel after 2035-09. Rezervorul are o capacitate de 5,6 kg față de 4,6 kg cât avea modelul precedent. Bun, o îmbunătățire de 1 kg, ceea ce rezultă o autonomie mai mare cu 30%, 650 de km VLTP. Un Mirai a depășit recordul pentru cea mai lungă deplasare cu o singură alimentare de hidrogen, 1000 de km, au făcut recordul cei de la Toyota. Acum, cât costă în Belgia, la stația la care am fost eu mai devreme la începutul clipului? 15,55 de euro costă 1 kg. Acum, ce trebuie spus? Rezervorul ăsta de 5,6 litri kg este echivalentul a 141 de litri de hidrogen. Dacă facem un calcul simplu, observăm că am avea un cost de 66 de lei pe 100 de kilometri la 0,89 kg pe 100 de kilometri. Asta ar veni undeva la 22-23 de litri de hidrogen la 100 de kilometri. Cam asta este paritatea. Deci da, nu e și ieftin cu hidrogenul, dar trebuie să recunoaște că este încă o tehnologie la început de drum. Este o tehnologie experimentală. Nu se vor vinde în multe bucăți pentru că este un cerc vicios. Nu se fac stații pentru că nu se vând mașini, nu se vând mașini pentru că nu se fac stații. Și e un cerc vicios, așa. În Statele Unite ale Americii, dacă cumperi un Mirai, primești hidrogen în valoare de $15.000, $5.000 pe an și doar în California ai stații de încărcare. Cred că mai e una prin Maine, Nevada, pe acolo, alt stat oricum. Dar în rest toate sunt în zona asta de California. Și mai e un detaliu interesant. Hidrogenul, atunci când
este mutat dintr-o parte în alta, se încinge. Asta e și motivul pentru care este răcit la minus 40 de grade. Și față de generația trecută a fost îmbunătățită și temperatura la care mașina poate să pornească și pilele electrochimice să funcționeze. Pornește mașina la minus 30 de grade. Acum, mașina asta este mașina celor de la Toyota Europa. Este printre primele modele de Mirai generația a doua făcute. Este văzută pe 14 decembrie 2020, ceea ce înseamnă că durează cam 15 ani până când rezervoarele de hidrogen expiră, care sunt făcute din fibră de carbon. 3 la număr, dar vom reveni la momentul respectiv la acest detaliu. Deci 15 ani. Ce se întâmplă peste 15 ani? Trebuie să înlocuiești rezervoarele, cât costă, mai are rost să le schimbi și așa mai departe. Deci cam 15 ani ar fi durata de viață a acestei mașini. Și mai e un detaliu. Noi, ăștia din industrie și chiar și Toyota, numim aceste tipuri de mașini FCEV, Fuel Cell Electric Vehicle. Dacă te uiți în cartea mașinii, în cartea de omologare a mașinii, scrie principiul de funcționare electric, fuel type, hidrogen, și scrie la tipul de autoturism, tipul de mașină, FCHV, adică Fuel Cell Hybrid Vehicle, nu Fuel Cell Electric Vehicle. Deci, există niște diferențe de omologare. Probabil că pe unele piețe este FCEV, aici în Europa este FCHV. Și acum hai să deschidem portbagajul, care nu este electric, este manual. Asta vreau să arăt. Destul de jos, o margine de încărcare destul de micuță, 321 de litri. Nu ai foarte mult spațiu aici, mai mic decât la Lexus LS, dar măcar ridici podeaua falsă și o legi, că e hook aici. O legi, dar am eu bagaje și nu vreau să... Și ai acces la diverse obiecte, trusa de prim ajutor și trusa de scule. Ce mai avem pe aici? Avem acces la lumini, la stopuri și cred că și, la rezervor. Și îl deschizi de acolo, exact ca la orice Toyota. Asta e un lucru interesant. Apoi avem aici, uite, kitul de pană, că nu avem roată de rezervă. Și aici este bateria de 12 V a mașinii. Dar nu trebuie, dacă îți moare bateria, nu trebuie să dai acest capac ca să dai curent la mașină. Pentru că, orice mașină, fie ea și electrică, și hibridă, și whatever, mai ales Toyotele hibride și astea pe hidrogen, dacă le ții cu contactul pus, îți moare bateria destul de repede. Și asta e bateria de 12 V cu plumb a mașinii, montată aici. Și acum observăm și subwooferul pentru sistemul audio JBL și observăm că portbagajul este un pic atipic, da? Ei bine, dacă ne uităm atent aici la bancheta spate, observăm că nu avem banchetă rabatabilă, da? Și aici avem răcirea pentru baterie. Avem niște guri pe unde intră aerul rece de la aer condiționat și răcește bateriile sau iese căldura, depinde cum vrei să o gândești. Dar în principiu aerul rece intră pe aici și răcește bateria. Motivul pentru care nu am avut banchetă rabatabilă și mașina asta nu este un fastback este pentru că acolo se află bateria. Între scaun, aici, și peretele portbagajului se află bateria mașinii. O baterie destul de mică, 1,24 kWh brut, baterie litiu-ion, nu mai e nichel metal hibrid cum era la vechea generație Mirai. E bine, aici este montată. De asta avem portbagajul cu un volum de doar 321 de litri. De asta mașina nu este fastback, de asta nu avem banchetă rabatabilă. Nu știu neapărat cât de bine se vede, dar acolo se află material fonoabsorbant. Adică aici în caroserie, în spate, ca mașina să fie cât mai silențioasă. Dacă te uiți din unghiul acesta, zici că mașina nu are ștergătoare. Are, dar sunt ascunse. Și mai e un detaliu interesant la mașinuța asta. Tropitoarea de lichid de parbriz ia în considerare atât poziția ștergătoarelor, cât și viteza mașinii, cât și temperatura exterioară, astfel încât să nu stropească cu mai mult decât trebuie și să nu facă rău mediului înconjurător, adică să nu facă risipă de lichid de parbriz, ceea ce e destul de lăudabil. Am deschis capota, amortizoare, antifonare, tot ce trebuie. Sistemul, sau împachetare, e similar cu ce am găsit la Lexus LS, cu toate că nu are nicio legătură ce e aici cu ce este pe Lexus LS, dar aceleași plastice și lucrurile puse cam în același loc. Ce vreau să punctez? Un detaliu foarte interesant. V-am spus că mașina are bateria în spate, dar nu trebuie neapărat să te duci acolo ca să-i dai curent, pentru că aici, la panoul de siguranțe,
găsim borna de plus și borna de minus e undeva pe aici, în zona asta. Dar nu știu dacă e șurubul ăla, deși ar putea să fie ăla, că altundeva n-are unde să fie, că trebuie să fie legat de caroserie. Deci, cred că acolo e borna de minus, oricum e în partea asta, în zona de stânga. Asta am aflat-o de la colegul Alex Bogdan, care a venit și m-a ajutat, mi-a făcut poza de tandem și mi-a explicat, pentru că lucrează la depanări auto și are contract cu Toyota, asistență rutieră Toyota, au contract la firmă. Și aici este ceea ce face mașina asta atât de specială, atât de deosebită. Fuel cell, pila electrochimică, pila galvanică, pila electrică de curent continuu. Cum vreți să-i spuneți? Ea a fost inventată în anul 1836, dacă vă vine să credeți, de către chimistul britanic John Frederick Daniell, sau Daniel, cum vreți să-i spuneți, dar Frederick, poate Daniel. Mă rog, deci nu e o tehnologie tocmai nouă, doar că implementarea în mașinile de stradă este nouă. Pilele electrochimice mai sunt folosite în gospodării sau Amazon. Tot ceea ce înseamnă utilaje folosite în depozitele Amazon funcționează pe pile electrochimice și au furnizori de hidrogen pentru așa ceva, rezervoare, stații în Amazon. Asta e foarte tare. Faptul că s-a folosit o platformă nouă i-a permis rezervorului să crească cu 30%. De fapt, nu rezervorului să crească cu 30%, să crească autonomia cu 30% până la 650 de kilometri. Tot ceea ce înseamnă pilă electrochimică, sistemul de pile electrochimice a fost îmbunătățit. S-a redus mărimea, s-a redus greutatea tuturor componentelor. Tehnologia asta de pile electrochimice cred că se va dezvolta mai mult pe utilaje grele sau mașini foarte mari și vom avea modele plug-in hibride cu generator de curent pe pilă electrochimică și nu pe motor termic așa cum vedem acum. Adică putem să avem o baterie care poate să ducă mașina 100 de km, se încarcă la priză și atunci când vrei să te duci la drumuri lungi, ai rezervoarele de hidrogen, ai pila electrochimică și sunt folosite pe post de range extender. Pentru că s-a folosit această platformă, Mirai are distribuția maselor între punți 50-50. Pentru că aici avem pachetul de pile electrochimice, așa se numește Fuel Cell Stack, apoi avem rezervoarele de hidrogen, care sunt 3 la număr, 1 sub bancheta asta, 1 sub bancheta cealaltă, 1 și aici avem al treilea rezervor în formă de T. Iar apoi avem bateria aici și tot ceea ce înseamnă tracțiune, diferențial, whatever, aici jos. Și atunci s-a realizat o distribuție a maselor de 50-50. O pilă electrochimică este formată din 2 electrozi. Da, de obicei zinc și cupru. Funcționarea pilei se bazează pe diferența de caracter electropozitiv dintre cele două metale. Cei de la Toyota spun că folosirea acestei platforme le-a permis să pună tot ce înseamnă stack-ul sau pachetul de pile electrochimice în compartimentul motor și să le scoate de sub mașină, de unde erau la modelul care era bazat pe Prius, și să crească spațiul interior, dar și să scadă centrul de greutate. Și da, rezervoarele sunt făcute din fibră de carbon și acoperite cu o rășină. Să zicem că din toată masa rezervoarelor plus hidrogen, toată masa rezervoarelor plus hidrogenul din ele măsoară cam 100 de kilograme. Deci cam 6%, 6 kg sau 5,6 kg este doar hidrogenul din aceste rezervoare. Mașina în sine, în cartea ei, cântărește 1995 de kg, în cartea mașinii acesteia de față. Versiunea de bază, mid, îi zice mid, high și high plus. Asta este echiparea high plus. Vine cu o masă la gol de 1950 de kg, iar masa maximă autorizată a mașinii e de 2415 kg, deci sarcina utilă ar fi undeva la 420 de kg pentru modelul ăsta. Și acesta este stack-ul, pachetul de pile electrochimice, care este înconjurat de o carcasă. În această carcasă se află și pompele de apă, interculerul, aer condiționatul, compresoarele de aer și pompa de recirculare hidrogen în cazul în care nu se folosește tot hidrogenul. Fiecare componentă este mai ușoară și mai mică decât erau la vechile modele de Mirai. Chiar și carcasa a fost gândită să fie mai mică și mai ușoară pentru că s-au folosit niște tehnici de sudură noi. Pachetul ăsta este inima unui astfel de sistem. Generează curent continuu din reacțiile electrochimice care au loc în pilele electrochimice. O singură pilă generează mai puțin de 1 volt, dacă vă vine să credeți. Și de asta s-au folosit 330 de pile față de 370 de pile cât erau
la vechea generație. Însă densitatea puterii a fost mărită la 5,4 kW pe litru. Și e un detaliu interesant. Pila electrochimică dezvoltă 128 de kW. Asta vine 174 de cai putere. Însă mașina dezvoltă 182 de cai putere. Atunci când mașina are nevoie de toată puterea, 174 de cai putere vin de la motor și restul vin de la baterie. Bateria poate să dezvolte și ea, nu mai țin exact cât, undeva la 30 de kW. Deci atunci când dai blană, majoritatea puterii o să vină de la baterie cât poate, până nu se golește, iar atunci când mașina nu are nevoie de toată puterea, generează curent mai mult decât are nevoie și îl depozitează în bateria de care am vorbit mai devreme, o baterie de 1,2 kWh brut, o tensiune nominală de 310 volți și care acum cântărește 44,6 kg, nu 46,9 cât cântărea înainte. Și toată tensiunea nominală a sistemului e 311 kW față de 244 cât era la vechea generație. Cam așa erau. Acolo este admisia și se află și acel filtru special care purifică până la 100% din toate particulele de care am zis mai devreme și care ajută la producerea unei ape potabile. Totodată admisia este gândită pentru pierderi de presiune foarte, foarte mici și conține material fonoabsorbant ca zgomotele care vin din acea admisie să nu fie perceptibile în interior. Ați văzut mai devreme țeava de eșapament, vă arăt și acum. Ei bine, țeava asta este făcută dintr-o rășină și este proiectată să lase aer și apă să iasă fără nicio problemă. Totodată există și un silencer care contribuie la liniștea din habitacul. Când ați văzut acea apă care iese, aceea este împinsă de aer sub presiune ca să poate să iasă toată. Deci nu curge numai apă, curge și aer. Să încarci rezervoarele durează 5 minute. Deci undeva la 1 kg per minut, undeva la 25 de litri pe minut. Înseamnă aproape jumătate de litru pe secundă. Not bad, nu e rău. Oricum, ăsta e un avantaj față de electrice. Sistemul de pile mai are și un invertor DC la DC, care acum este mai mic cu 21% și a scăzut și greutatea cu 2,9 kg, va cântărește cam 25 de kg un astfel de invertor. Mașina se dorește a fi dinamică. În acest sens s-a rigidizat suspensia și s-au îngroșat barele antiruliu comparativ cu vechea generație. Dacă se conduce ca un Lexus LS, atunci eu voi fi foarte fericit. Și știu că avem de-a face cu o tehnologie nouă, însă Toyota lucrează la această tehnologie pe pile electrochimice de 31 de ani, de când aveam eu un an de zile. Dovadă că, față de vechea generație Mirai, prețul a scăzut cu 20%, mașina a crescut, e mai frumoasă, e mai dinamică, este mult mai dotată. Și acum știu că o să fie mulți dintre voi care o să zică da, dar rezervoarele astea de hidrogen nu sunt periculoase, hidrogenul nu explodează. Ba da, dar spre surprinderea mea, mașina asta a fost testată la Euro NCAP. Toyota a vrut, deși nu era obligată, să testeze mașina asta la Euro NCAP. Spre exemplu, Lexus LS, Mercedes S-Class, BMW Seria 7, Audi 8 nu se testează la Euro NCAP, că sunt prea scumpe. Însă Toyota a vrut să demonstreze că mașina este sigură și a luat 5 stele la testele de siguranță Euro NCAP. Există o structură de siguranță proiectată să protejeze pasagerii, rezervoarele și pachetul de pile electrochimice. E practic un cadru care minimizează deformarea cabinei, dar care absorbe foarte bine impactul. Până și pachetul ăsta are niște membre din aluminiu care au rol de structură, plus niște material aici în față care absorbe impactul. E gândită foarte bine și e gândită să fie foarte sigură. Și nu vă gândiți că intră hidrogen în mașină. Sunt senzori peste tot care detectează dacă există scurgere de hidrogen și, evident, va apărea un martor în bord dacă se întâmplă, Doamne ferește, ceva. Toate cele 3 rezervoare sunt localizate, evident, în afara cabinei, deci nu va intra hidrogen în cabină. Tot hidrogenul se va duce în mediul înconjurător și hidrogenul nu este dăunător, nu este toxic. Nu, este cel mai abundent material din univers. Rezervoarele sunt și ele acoperite de o rășină care nu permite hidrogenul să se scurgă. Evident, dacă există un incendiu sau temperatura crește în acele rezervoare, e nasol. Dar există o supapă, exact ca la buteliile de GPL, care lasă hidrogenul să iasă în caz de ceva. Și uite, așa se evită o ruptură a rezervoarelor. Da, chiar știți de ce mașina depozitează apa într-un bidonaj și după aceea o aruncă? Pentru că, și asta nu se vorbește destul de mult în ceea ce privește mașinile pe hidrogen, nu că ar fi multe, dar în procesul acela electrochimic de generare a curentului electric se mai generează și căldură, exact ca la modelele termice. Ei bine, apa aia
vine de fapt sub formă de vapori, aburi. Deci dacă mașina nu ar avea acel bidon, ai vedea Toyota Mirai care degajă aburi. Exact la mașinile termice, cum vezi iarna, când le pornești și degajă aburi. Toyota putea să facă modele plug-in hybrid fuel cell, însă tehnologia este în dezvoltare, ei vor ca mașinile să fie conduse cât mai mult ca să dezvolte această tehnologie și practic clienții și șoferii sunt test driver pentru această tehnologie în dezvoltare. Că dacă le făceau plug-in hybrid, atunci mașinile mergeau mai mult pe electric și foloseau pila electrochimică pe post de generator și mergeau probabil mai puțin decât ar fi mers acum. Cât de eficientă poate fi o mașină pe hidrogen? Asta e întrebarea. Hai să luăm exemplul mașinilor termice, care au un randament de maximum 40% dacă vorbim despre o Toyota hibridă. În rest, 30, 35%, hai 35% cu ultimele motoare. Hai să luăm exemplul unei mașini electrice, care au un randament de 70-90%, pentru că iei curentul, fie el cum este dezvoltat, energie verde sau prin cărbun, nu contează, și îl pui direct în baterie și de acolo ai un randament de între 70 și 90%. Deci ai un randament mai mare decât al mașinilor termice. Ca să mergi cu o mașină pe hidrogen, să zicem că iei 100% hidrogen produs din energii regenerabile. Hai să zicem, poartă denumirea de green hydrogen în cercurile astea. Electroliza prin care este făcut acest hidrogen are un randament între 53 și 62%. Ceea ce nu e cine știe ce. Iar tot sistemul de pile electrochimice au un randament de 65%. Nu mai vorbim de faptul că ai nevoie și de niște resurse ca să iei hidrogenul, să-l răcești, să-l îmbuteliezi. Deci și asta mai costă în plus. Deci, practic, ai un randament mediu de 25-35%. Cam ăsta este randamentul. Adică undeva la o mașină pe benzină nu foarte eficientă. Și mai e un detaliu care a prins performanța modelelor electrice. Acum, e foarte ușor să scoți putere dintr-o mașină electrică. Aici avem 182 de cai putere, 300 Nm, evident un singur raport de transmisie, că este vorba despre un motor electric, 100 în 9 secunde și o viteză maximă de 175 de km pe oră. Dar viteza maximă este mai mare decât la anumite modele electrice. Pe dacă vine X-ulescu și Y-ulescu, da, și uite, am o mașină electrică în 60.000 care face 100 în 4 secunde, normal că îți ia ochii. Ok, pe scurt, asta este echiparea de top, cu jante pe 20, singura cu jante pe 20, cu plafon panoramic, singura, cu oglinda digitală, head-up display, piele semi-alină pe tapiserie, climatizare pe 3 zone, scaune încălzite și ventilate, controle pentru scaunele spate, așa cum găsim la Camry, și parcare automată Advanced Park, care ține minte locurile tale de parcare și parchează singură. Ține minte. Asta e mișto. Și acum hai să luăm loc la interior. Avem scaune electrice cu memorie, încălzite, ventilate, piele semi-anilină. Scaunele se simt ca unele de Toyota, adică ergonomice, se simt tari, dar nu sunt, chiar sunt foarte confortabile. Se simt ca niște scaune de Camry, dar ceva mai bune. Pernuțele astea laterale nu le găsiți pe Camry, sunt ceva mai mari, pentru că cei de la Toyota au zis că pe Mirai să pună niște pernuțe laterale ceva mai bune, să ai o susținere laterală ceva mai ok. Continuăm în partea asta din stânga. Deci, Mirai, și de aici, mașina este pornită, da? Dacă eu apăs pe butonul de H2O, am dat drumul la apă. Tripul și kilometrajul, luminositatea și head-up display-ul se activează și se dezactivează de aici. Sper că se vede, o să-l mai arăt eu odată, o să dau cu zoom. Farurile automate, ESP, camerele 360, modul Snow. Aici avem parbrizul de givrarea pentru parbriz, portbagajul care nu este electric, bușonul rezervorului și ASC, Active Sound Control, care îți mai dă ceva sunet în boxe, dar are și un sistem care e independent de ASC, are și un sistem de Active Noise Cancellation, astfel încât să nu auzi diversele zgomote pe care le putea scoate mașina. Active Sound Control îți dă un sunet de electric când mergi cu mașina, ca să nu fie silențios cu totul. Fiind o Toyota, avem airbag aici pentru genunchi, volanul este electric, este reglabil electric, cu memorie, cu funcție de Easy Entry, Easy Exit. Butoanele sunt de Toyota, într-adevăr, simplu. Tot ce înseamnă audio jos, computer de bord în stânga, pilot automat în dreapta. Hai să vedem materialele. Moi, aici într-adevăr tari. Material de Toyota, nu diferă cu nimic față de altele. Capitonaj aici, capitonaj aici. Ce îmi place la sistemul ăsta de cotiere este faptul că ai un loc unde să-ți pui
cablu și să nu îl prinzi. Cotiera este și ea moale de Toyota, chiar extraordinar de moale. Sincer, se aseamănă foarte mult cu cotiera de pe Lexusul LS. Aici pe consolă centrală avem suportul de pahare 2 la număr, avem wireless charging pentru telefon, parcare automată, modurile de rulare o să le vedem imediat, eco, normal și sport, frate de parcare electrică aici, autohold este aici. Aici este parcarea, butonul de parc. Aici avem schimbătorul și avem drive, BR de la braking, frână de motor, regenerare mai mare, neutru și marș arier. Evident că nu merge acum că nu am piciorul pe frână. Și parc, evident, aici. Tot ce înseamnă scaun încălzit, ventilat și cred că avem și volan încălzit dacă nu mă înșel. Totul pe auto. Adică dacă dai pe auto și scaun încălzit și volan încălzit și ventilația în scaun sunt pe auto. Dezaburirea spate include și dezaburirea în oglinzi și evident dezaburirea în față. Îmi place că avem totul foarte bine pus cu butoane. Evident, bordul este un pic atipic. Avem o oarecare simetrie între ecranul de bord și gura de ventilație unde scrie Mirai aici, dar nu te afectează la vizibilitate și pare cum că ar da în ușă, dar nu dă în ușă pentru că e gândită foarte, foarte bine. Mânere, avem plafonul panoramic, un plafon panoramic care este plafon panoramic și atât, cu această ranforsare aici, nu se deschide. Evident avem copertina pe care o activezi de aici. Oglinda, ia uite-o, tarana, este exact aceeași oglindă cu exact același meniu ca al Lexus LS, e normal fiind frați de platformă. Mașina vine cu o grămadă de sisteme de asistență, suport pentru tichetul de parcare, parasolar cu luminiță, cam tot ce vrei. Plus sistemul de sonorizare JBL care se aude demențial și are un bas foarte bun. Ergonomia este decentă, te obișnuiești ușor. Dacă ai mai condus Toyota, dacă ai condus CHR, dacă ai condus Camry, Corolla, RAV4, Corolla Cross, te vei obișnui foarte ușor. Aici avem tabloul de bord cu font de Toyota. Evident, ca idee, mașina a stat foarte mult, ore în șir. Cred că stă 2-3 ore cu motorul pornit, sau a stat 2-3 ore cu motorul pornit. Mi-a scăzut doar 7 km din autonomie. Consumul 2,25 pentru că a stat mașina cu motorul pornit, el ar fi undeva la 1 sau chiar mai puțin. O să mergem la proba de condus, o să vedem consumul, ar trebui să fie în jur de 1 sau chiar mai puțin. Consum și EcoScore, dacă vrei așa ceva. Busolă, sisteme de asistență, audio, distanță, trip. Acum se vede că se încarcă bateria de la pila electrochimică, presiune în anvelope, un tablou de bord de Toyota cu toate sistemele de asistență, HUD, LTA, PCS, da, adică frânarea autonomă, sistemul de tempomat, blind spot monitor, senzor de parcare, rear cross traffic alert, RCD nu-mi vine acum ce este, senzor de circulație, vehicle settings și settings. La vehicle settings, tire pressure warning system și ceva, fuel cell, yeah. Așa, setări, limbă, setări eco, setări audio, trip summary, pop-up display, mid off, turn off mid off și așa mai departe. Ce e greu pentru cineva este să țină minte ce înseamnă toate lucrurile acestea, dar te uiți în manualul utilizatorului. Un tablou digital, fond de Toyota, nimic greșit. Și evident în stânga și în dreapta diversi martori. În ceea ce privește torpedoul, este unul necapitonat, neiluminat, dar amortizat și aici primești toate lucrurile de la Toyota când iei o mașină de test la Bruxelles. Și ca să vedeți că pentru mine a fost mașina, Luci Popa, Top Gear România. Pe scurt, ce mai e de menționat, avem centuri de siguranță reglabile pe înălțime și o priză de 12V aici, foarte utilă. Sistemul de infotainment este o combinație ciudată între Toyota și Lexus, pentru că avem un meniu care seamănă cu Lexus, cu scurtăturile pe lateral și dacă îi dai aici, e fix același meniu. Parcă apare, depinde cine vrea să opereze sistemul. Da, evident avem pagina principală, bateria. Aici avem purificatorul de aer care spune cât aer purifici tu. Asta e foarte tare. Și un istoric în ceea ce privește consumul. Și consumul previous best 0,89, adică fix cât e dat consumul în carte. Scaun încălzit, volan încălzit, v-am spus eu că avem și așa ceva. Totul pe auto și evident mi-a pornit ventilația în scaune și a pornit și climatizarea pe 21 de grade. Hai să oprim. Să oprim totul, dar văd că ventilația rămâne. Interesant. Deci dacă oprești climatizarea, ventilația rămâne, dar evident nu o să pornească aerul condiționat dacă ai ventilația pornită și AC-ul oprit. Acestea sunt, să zicem, scurtăturile mici.
Apoi mai avem Home. Home este această pagină cu două scurtături, printre care și Apple CarPlay, Android Auto, care nu este pe întreg ecranul și este cu fir. Apoi te duci la meniu. Te duci la meniu și ai destinație audio, telefon, aplicații. Da, diverse aplicații. Toyota Online is not enabled. Nu ne interesează așa mult. Mergem înapoi la meniu. Da, Apple CarPlay și evident setările. General, voce, cât de greu mi-a fost să schimb limba, era în flamandă. Da, dacă bipăie, tema, dacă vrei să ai altă temă cu alb sau cu roșu, delete keyboard history, ca să nu vadă nevasta ce ai văzut, software update și așa mai departe. Este un meniu de Toyota, nu este foarte complicat, trebuie doar să te obișnuiești cu el și evident avem JBL. 12,3 inch, Apple CarPlay, Android Auto. Mi-ar fi plăcut, într-adevăr, singurul lucru care mi-ar fi plăcut în plus e să fi fost Apple CarPlay pe tot ecranul. Da, aia e. În spate, Mirai nu e chiar cea mai spațioasă mașină din clasa asta, din diverse motive, dar spre deosebire de anumite electrice, nu stai cu genunchii la urechi pentru că nu ai pachetul de baterii sub. Adică, ok, ai aici una bucată rezervor, ai acolo un rezervor, ai USB-uri aici, guri de ventilație, plasă, lumini ambientale pe 8 culori, aici ușa ați văzut-o, mânerul este aici, plafonul panoramic și ca să ai mai mult spațiu, au decupat aici plafonul, se vede, ca să ai mai mult loc, dar nu e chiar cea mai spațioasă berlină din clasa asta. Aia e. Cu toate astea, bancheta spate este mai confortabilă decât la Toyota Camry, care a fost foarte confortabilă. Foarte tare. Avem cotiera, foarte frumos, cu suporturi de pahare. Cotiera seamănă foarte mult cu cea de la Camry. Două suporturi de pahare și avem aici meniul cu radio, volum, scaune încălzite, ventilate în spate. Da, avem ventilate în spate. Climatizarea, unde să vină aerul și așa mai departe. Temperatura pe acest ecran mic. Trebuie doar să apeși pe acest buton și se aprinde. Aici mai avem una bucată cotieră. USB-urile le avem acolo. Aici nu mai avem priză de 12V sau altceva, dar avem totul capitonat. Nu vă vine să credeți cât de confortabilă este această banchetă. Isofixuri pentru scaunele de copii și, ia fiți atenți aici, ce credeți că e aici? Dacă bancheta nu era bătabilă, uitați, aici un pic de antifonare și ca să ajungi la baterie în caz de urgență. Și da, avem USB aur, nu avem USB-C-uri. Hai în sfârșit să conducem o mașină pe hidrogen. Bun, hai să mergem să conducem Miraiul. Astea sunt camerele, că am uitat să le arăt. Și ia să vedem, dacă o punem în drive, așa se vede. Și aici cu indicațiile. Și asta este modul 3D. Și există și un mod transparent, în care tu treci peste anumite obiecte și poți să vezi ce e sub mașină. Asta este foarte tare. Hai să vedem. Rezoluția este ok. Și uite așa, vezi? Așa vezi ce e pe sub mașină. Sau mă rog, pe lângă mașină. Wow. Ce tare, zici că ești în GTA. Haha. Foarte tare camerele. Și se aude sunetul, da? E sunetul de Toyota hibridă. Și dacă îl oprim, uite, ăsta e sunetul de ASC, Active Sound Control. Resetăm consumul și ne vedem frumos de drum. Geamurile sunt deschise acum, pentru că e vremea prea frumoasă și e păcat să nu. În linii mari se simte ca o Toyota. Și ceea ce nu e nimic rău, că nu vrei să se simtă altfel. Vizibilitatea e bună. Când am spus eu că vizibilitatea e bună și că nu ai un unghi mort, asta e foarte tare, pentru că aici, în partea asta, oglinda e pusă foarte jos, ceea ce înseamnă că nu-ți blochează vederea atunci când ai un pieton pe trecerea de pietoni. Mașina accelerează foarte lin, foarte lin. Oglinda poți să vezi așa, sau poți să vezi, de fapt poți să vezi golful de departe să nu-i vezi botul, sau să vezi prin mașină să-i vezi botul și numărul de înmatriculare. Hai să mergem. Așa, și bine că am soarele în față și nu mai văd nimic. În spate și în spate vizibilitatea e foarte bună, neașteptat de bună. Poziția la volan e
foarte similară cu ceea ce găsești în Camry. Adică scaune foarte mișto, ergonomice, volanul e destul de jos, are reglaje, poți să-l reglezi tu mai sus dacă într-adevăr vrei chestia asta. Se simte ca un Camry mai mare. De fapt, poziția la volan seamănă mai mult cu Camry decât seamănă cu Lexus LS. Și am putea să bag în braking. Când e bateria încărcată, regenerarea dispare cu totul. Nu auzi vreun zgomot anume de mașină pe hidrogen, să zicem. Se simte ca o mașină electrică și pleacă de pe loc ca o Toyota hibridă. Motorul electric având putere, evident, mai mare decât ceea ce găsești într-un Lexus hibrid, dar răspunsul la pedală în sine și cum se simte mașina la plecare de pe loc, cum accelerează ea, accelerează similar cu ceea ce îți oferă Toyota pe un model hibrid. Tabloul ăsta de bord nu-ți fură din vizibilitate, cel puțin mie nu-mi fură din vizibilitate, chiar deloc. Avem 3 moduri de rulare, că pe ăstea le-am arătat. Normal, Eco și Sport. Așa e foarte silențioasă, foarte bine antifonată. Parcă e mai bine antifonată decât o electrică. Iar în ceea ce privește confortul suspensiei, e peste electrice. Uite aici, pe piatră cubică. Ia, op, nimic. Nu e nici foarte moale, dar uite, când intri într-un viraj, mașina are o lipsă de ruliu fantastică. Fantastică. Asta trecem iar în braking și regenerarea se simte. Nu este o regenerare ca la o mașină electrică desăvârșită, dar nici nu e deranjantă. E o regenerare de Toyota hibridă, poate chiar un pic mai puternică. Și în zonele astea unde ești la vale sau ai nevoie de regenerare în oraș ca să-ți fie ceva mai ușor, eu zic că e mai mult decât decent. Momentan, consumul e de 1,40 kg la 100. O să scadă și din ce am văzut eu, face foarte mare diferență aerul condiționat. La fel ca la orice mașină electrică de altfel. Electrică, hibridă, termică, cum vreți să-i spuneți. Și am înțeles că pe unele piețe îți arată echivalentul în litri la 100 de kilometri. De exemplu, echivalentul în bani, cum s-ar spune. Și îți arată litri la 100 de kilometri dacă ar fi o mașină pe benzină sau diesel. Evident, nu este pentru toată lumea mașina asta. Este scenariul tehnologiei experimentale. E ca și când, nu știu, ar fi anul 1997 și mi-ar da General Motors să conduc EV1, mașina electrică, sau prima lor mașină electrică, înainte să aibă toată lumea. Și când te gândești că ai 100 de litri de hidrogen la 700 de bari acolo, nu că te neliniștește, că mașina e foarte sigură, dar dacă îți repeți de câteva ori chestia asta, ai senzația să te sperii puțin. Eu zic că nu are rost, pentru că mașinile sunt foarte sigure. Dar doar ideea în sine. Ai mers cu benzină până acum, ai mers cu lichid inflamabil. Gândiți-vă în felul următor. Dacă explodează o mașină pe benzină, explozia va fi mult mai puternică decât va fi, sau mă rog, damage-ul va fi mult mai mare decât la o butilie de gaz. O butilie de gaz explodează într-un punct, se fisurează de GPL sau de CNG și toată presiunea se duce în sus sau în jos, depinde unde se fisurează. La un rezervor de benzină, ăla bubuie de lea dracu. Mai greu este să ardă o mașină pe motorină. Pentru că și la o mașină pe motorină, dacă te duci, dai cu bricheta pe motorină, nu ia foc. Iar hidrogenul are și el cam aceleași riscuri, dar rezervoarele astea sunt mult mai puternice așa. Și pedala de frână e ok, e consistentă, e un pic moale, cauciucoasă așa, dar pe măsură ce aplici presiune, ai foarte mare încredere în frâne. Ai destul de mare încredere în ele numite frâne. Ei, cum vi se pare peisajul? Mi se pare foarte mișto pe aici. O să mergem pe la periferia Bruxellesului, că n-are rost să intrăm în oraș. Poate prindem și ceva drum mai rapid. Hai să o dăm un pic pe sport. Și cam așa se uite un Porsche. Este Boxster Spider. Mișto.
Boxster Spider. Bun, și acum e limita de 50, hai să-i dăm blană până la 50. Și da... Gata. Asta a fost 50, asta este sunetul de mașină hibridă gen. Sunetul băgat în boxe. Mă bucur că ați apucat să-l auziți. E interesant așa. Mi-a crescut range-ul foarte mult acum de când am oprit climatizarea, pentru că am vrut să auziți și voi sunetul. Și dacă o trec pe Eco, autonomia nu crește absolut deloc. Pur și simplu doar îmbunătățește, probabil, mai mult ca sigur, răspunsul la pedală. Și așa este. Dar nu ai nevoie să mergi nici măcar pe normal, că pe Eco e suficient de bun răspunsul la pedală încât să n-ai nicio treabă. Poziția la volan e excelentă, confortul scaunelor e bun, foarte tare mașina. Direcția răspunde bine, chiar dacă e electrică și nu ai prea mult feedback în volan. Am observat că întoarce destul de bine în zonele astea autohold-ul. Și acum, dacă, nu știu, vreau să deranjez pe cineva sau dacă vreau să arunc apa, apăs pe H2O și cade apa, toată apa folosită la drumeția mea de până acum. Acum, în momentul de față, sunt curios dacă putem să vedem fluxul energiei. Uite, EcoScore 91. Deci eu merg foarte economic. Hai să vedem EcoScore, energia. Cum funcționează? Evident, mașina este tracțiune spate. Puterea la roți va veni fie din pile și din baterie. Sunt curios dacă există o situație în care vine doar din baterie, probabil când e bateria plină și nu ai nevoie de foarte multă putere. Și vreau să vedem un pic și fluxul de energie. Că la electrice toată lumea știe, la hibride ați mai văzut la mine, ați mai văzut la Vlad, dar vreau să văd. Ia. Pleacă din baterie, acum ambele, acum doar pila de combustie, pila electrochimică, acum ambele. Da, ambele dau putere în roți. Și momentan, din ceea ce observ, nu încarcă deloc bateria. Acum s-a oprit bateria și îi dă doar din pilă. Și dacă îi dau o blană, îi dă din ambele, evident. Și acum regenerăm curent și îl băgăm în baterie. Și am observat că atunci când regenerezi, nu îți dă și curent din pile, ca să-l bage în baterie. Bateria litiu-ion, descărcare rapidă, încărcare rapidă. Eu aici vă las, dacă pot să dacă mai prind ceva de condus, o să fie inserat între outro-ul ăsta. Vă mulțumesc pentru atenție. Fără voi acest clip nu ar fi fost posibil. Mulțumesc încă o dată Toyota România, Irinel, toată echipa de la Toyota România, Alex Bogdan, care m-a ajutat aici în Belgia. Ia uite Toyota Paseo, bă, cupe! Ce tare! Țiplă era! Țiplă! Hai să vedem acum, cât timp ne luăm la revedere, vedem și cum este pe acest pasaj. Vă mulțumesc mult! Mult! Voi îmi faceți viața mai frumoasă și am dat cu camera de plafon. Sper să se mai vadă bine. Vă pup! Ne auzim în comentarii. Nu uitați că avem 2 giveaway-uri. Abonați-vă, grup de Telegram cu abonații în descriere. Uite ce bine, nicio problemă. Ce bine merge pe pavaj belgian. Vă pupicesc, mașini cu Luci Popa se încheie!